Vorbim despre o femeie care a vrut de bunăvoie și nesilită de nimeni să fie torturată până la moarte. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Doamne, ce caz avem astăzi! Avem unul extrem de neobișnuit și țin să vă dau un disclaimer foarte mare pe lângă cel obișnuit. Vorbim foarte mult de interacțiuni intime, destul de violente și ilegale, deci dacă vrei să dați skip la videoclipul de astăzi sau ești un profesor care îl pune într-o sală de clasă, îți sugerez să dai skip pentru că vrei să-ți păstrezi jobul. Așa că spunând toate lucrurile astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, ok? Nu se merită la cazul de astăzi. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Ne ducem în anii 1990 în America și nu știm dacă victima de astăzi este chiar o victimă, după cum v-am spus mai devreme, dar numele ei este Sharon Lopatka și s-a născut pe 20 septembrie 1961 în Maryland. Despre copilăria ei, părinții lui Sharon erau extraordinar de religioși și stricți. Ei aveau niște așteptări foarte mari de la această fată și inițial Sharon lua note foarte bune la școală, părea copilul perfect, să spunem așa, asta până la liceu când s-a săturat să stea sub papucul părinților și a început să fie rebelă, mai exact să își dea întâlniri cu foarte mulți băieți. Într-un final a ajuns să se pună într-o relație foarte serioasă cu un băiat care, șoc și groază, nu avea aceeași religie ca ea. Vă dați seama că părinții nu erau deloc de acord. Suntem în anii 1980, ok? Trebuie să avem aceeași religie. Numele lui era Victor Lopatka, de unde și-a și luat numele de familie ulterior, pentru că în anul 1991 s-au căsătorit când Sharon avea 30 de ani și pe lângă faptul că părinții nu erau de acord, ok, foarte religioși, Sharon s-a și decis să nu aibă vreun urmaș, nu voia să facă niciun copil. Așa a rupt legătura cu părinții ei. Sharon cu Victor se mută într-un alt oraș, într-o zonă puțin mai rurală, să spunem așa. Ea nu avea niciun job, Victor lucra în construcție și trăia o viață liniștită, neavând nicio legătură cu părinții ei și sincer, good for you girl, a făcut ceea ce a vrut, momentan suntem fericite pentru ea. Ajungem în 1995, Sharon are 34 de ani și ceva tragic se întâmplă. Sharon descoperă internetul. Vorbim despre anul 1995. Nu avem Instagram, nici măcar Google nu avem în perioada aia. Aveam în felul următor America Online, care e un fel de Facebook/Yahoo și bineînțeles Yahoo. Sper că nu trebuie să vă explic ce este Yahoo, nu? Nu mă face să mă simt bătrână, vă rog. Iar pe America Online era un fel de Twitter, Reddit, TPU, unde puteai să comunici cu oameni de pe toată planeta, bineînțeles, și mesajele sunt vizibile pentru toți. Din nou, femeia noastră nu lucra, stătea acasă toată ziua pe calculator și și-a dat seama destul de repede că poate face bani online. Și să-ți dai seama de asta în anul 1995 este efectiv mind-blowing. Abia descoperise lumea internetul. Sharon și-a format propriul website intitulat House of Dion, unde posta despre decorațiuni pentru casă și diferite DIY-uri, hobby-uri și pasiuni de ale ei. Inițial totul extraordinar de inofensiv, bravo Sharon, îți faci un mic business, să spunem așa. Ea a ajuns să vândă reviste despre decorațiuni cu $7. Adică vreo $12 în 2025, ok? Ea era o femeie destul de deșteaptă dacă stăm să o luăm așa și încetul cu încetul realizează nu numai că poate face bani online, dar poate să și fraierească oameni. A început inițial formându-și acest cont fals sub numele de Vilado Dion cu descrierea: vrăjitorul preferat al Americii care poate face orice vrajă pentru tine. A început să spună că știe cum să facă vrăji și că ghicește viitorul și și-a și pus numărul de telefon acolo și pentru o sumă de bani poate face orice vrajă dorești, să-ți ghicească viitorul, să-ți citească în palmă, în cafea, whatever. Bine, prin telefon nu cred că poate să citească prin palmă, dar ați înțeles voi ideea. Și eu mă uit la poza ei, ok? Mă uit la poza ei și mă imaginez cum stă acasă toată ziua, se plictisește și mai răspunde la telefon din când în când. Alo, da, să știi că iubita ta te înșeală. Da, să știi că în viitor chiar vei câștiga la loto. A început să și vândă poțiuni pentru a face o persoană să se îndrăgostească de tine. De la decorațiuni a trecut la vrăji. De la vrăji a trecut la kituri pentru a face bani. Un fel de plătește pentru cursul meu de făcut bani din cripto. Și după asta... Doamne, e un roller coaster aici, eu nu înțeleg cum s-a ajuns de la decorațiuni pentru casă în punctul în care o persoană să fie torturată. Dar după ce a descoperit că pe lângă oamenii frustrați din dragoste și cei care aleargă după bani, avem și oameni obsedați de relații intime și fetișuri.
Și ea se gândea așa, ok, fraierim oameni, un lucru care este complet ilegal, dar dacă fraieresc oameni care vor să cumpere servicii intime, e mai puțin probabil să se ducă la poliție. În plus, multe aceste fetișuri erau deja ilegale. O să ajungem și acolo să vă explic la ce mă refer mai exact, dar Sharon își face un alt profil online. Numele ei este Nancy Carlson, iar la descriere avea în felul următor. O femeie blondă de 25 de ani, 1,70 m și 54 de kilograme. Singurul lucru cu care n-am mințit era că era blondă. În primul mesaj postat pe profilul ei era în felul următor. Bună! Sunt Nancy. E cineva interesat să-mi cumpere chiloții murdari? Da, Nancy, da, avem prea mulți oameni interesați pe această planetă să cumpere chiloții murdari ai unei alte persoane. Sharon noastră nu numai că iubea să fraierească oameni, dar a și început să se bucure, să se entuziasmeze, să se excite când primea mesaje, când primea răspunsuri la astfel de postări. Încetul cu încetul, de pe America Online a început să descopere mult mai multe site-uri și nu mă refer la acele website-uri 18 plus generice, ok? Mă refer la site-uri de fetișuri extrem de violente care implică tortură. Au început să vorbească cu bărbați și să întrețină conversații precum: da, vreau să-mi masez picioarele murdare. Asta pentru cei care aveau fetișuri de genul. Alte răspunsuri: da, vreau să întrețin relații intime cu mine cât dorm. Pentru cei care voiau să întrețină relații intime cu femei inconștiente. Din nou, un lucru foarte ilegal. Pe lângă faptul că ea putea să facă toți dubioși de bani, se distra foarte tare. Nu mai stătea să facă reviste cu decorațiuni pentru casă. Începea să întrețină toate conversațiile cu toți dubioși și nu vorbesc de zeci de oameni. Vorbesc de mii și mii de bărbați. Am mai spus-o și o mai spun. Nu este nimic greșit să ai alte preferințe în pat, să o spunem așa, atâta timp cât totul este consensual și legal. Sharon noastră, a.k.a. Nancy, și-a făcut un alt profil pe un alt site și a postat următorul lucru. Lasă-mă să-ți personalizezi fantezia de bondage incitantă pe o casetă, pe care să o vizionezi și să te bucuri de ea în intimitatea casei tale. Totul începând la doar $100. Automat a început să primească zeci de cereri pentru videoclipuri în care o femeie este inconștientă și agresată. Ea a menționat că are la dispoziție 25 de femei frumoase și inconștiente pe care le va pune să înghită substanțe ilegale ca să le facă să fie inconștiente și apoi să le trimită aceste videoclipuri prin poștă în plicuri albe ca să nu se știe ce este înăuntru, ca să le respecte intimitatea. Femeia asta pur și simplu online vindea videoclipuri cu videoclipuri. În prima săptămână, Sharon a făcut mii și mii de dolari. Și din nou, mare paranteză, femeia asta era o mare schemăriță, fraierea oamenii. Bineînțeles că nu avea aceste videoclipuri, ceea ce este cumva, nu știu dacă să-i zic ironic, nu pot zic că mă amuză neapărat. Bineînțeles că este o mare problemă că avem astfel de bărbați care cumpără astfel de videoclipuri și sunt sigură că, bineînțeles, dacă n-au ajuns să le cumpere de la Sharon, tot le-au găsit în altă parte, ceea ce este foarte, foarte disturbing, dar cumva parcă ne bucură că oamenii ăștia au fost fraieriți, nu? Și dubioșii ăștia, după ce nu primeau aceste casete video, nu aveau cum să se ducă la poliție. Adică ce faci? Te duci la poliție și zici: hei, am cumpărat și eu niște casete cu violuri online și nu mi-au ajuns. Puteți să arestați pe domnișoara? Nu? Ok, da. Mă arestați pe mine? Sharon își pierde clienții, ok, a făcut mii și mii de dolari în primele săptămâni, dar nu avem chiar atât de mulți bărbați pe internet în anul 1995, așa că ne ducem pe un alt site, creăm un alt cont, o altă femeie cu un alt nume. La descriere avem așa: actriță de filme 18 plus care cântărește 136 de kilograme. Sharon se află pe un site de fetișuri pentru femei supraponderale care vor să fie mâncate. Da, mâncate la propriu. Ideea stă în felul următor. Acești bărbați vor să găsească o femeie care să fie forțată să mănânce foarte multă mâncare, practic să le îngrașe ca pe un porc cu o zi înainte de Crăciun și după să le mănânce pe ele, să le mănânce din carne, să le lase fără suflare. Sharon a început să posteze următoarele lucruri. Nu mai vreau. Deci nu mă înțelegeți, eu când am făcut acest research mâncam o felie de pizza. M-am oprit, nu mai puteam, ok? Am o fantezie să fiu ținută complet dezbrăcată, folosită pe post de sclavă, bine hrănită ca să iau în greutate, apoi sacrificată și gătită. Mi-ar plăcea să aud ce vrei să-mi faci.
Da, Sharon, da. După care, mai este, nu vă panicați că nu se termină aici. Ai tupeu să intri în lumea graselor, unde bărbații sunt striviți ca niște gândaci de aceste zeițe nervoase și frumoase. Idealul ei era așa, să fie forțată să mănânce atât de mult încât să ajungă la 215 kg. E în stare să se relocheze ca să găsească candidatul perfect, iar dacă ești căsătorit, nu cumva să mă cauți. Nu vreau să stric nicio căsnicie. Bună, Sharon! Ceci aici sunt 100% sigură că nu este nicio șansă ca acest videoclip să ajungă la tine, dar tu nu erai căsătorită? Din nou, Sharon în momentul ăsta nu mai făcea toate aceste lucruri pentru bani, o făcea pentru fanteziile ei morbide. Dacă ea chiar voia să ia foarte mult în greutate, să fie forțată să mănânce foarte mult, ca după să fie torturată, să fie mâncată, să fie ținută ca sclavă, este o întrebare foarte bună. Ori o făcea, nu știu, era o fantezie de a ei, poate era un scop în viață, un ideal în viață, sau pur și simplu o făcea ca să păcălească bărbați, dar bărbații ăștia nu ajungeau să-i bani în punctul ăsta, pur și simplu voia să întrețină aceste conversații. De la site-urile unde oamenii voiau să mănânce de vii femei supraponderale, a ajuns pe site-uri unde oamenii vor să pedepsească femei până la moarte. Și scopul era ca după ce aceste femei rămân fără suflare, să profite de corpul lor în continuare. Acolo ea și-a creat un alt cont sub numele de Gina. Avem, cred că vreo 5-6 conturi în punctul ăsta, ok? Ea a postat acolo că își dorește din suflet să ajungă să fie ucisă. N-a primit 10, a primit sute de mesaje, sute și sute de mesaje. Chestia asta este extraordinar de concerning, pentru că nu contează că tu îți dai consimțământul să fii ucisă, să fii torturată după whatever, nu poți să-ți dai consimțământul la chestia asta. Nu poți să zici că tu vrei să experimentezi, să vezi cum este să mori, pentru că nu este o experiență, că după mori și nu știi ce ai trăit, nu? N-are sens, are sens. În capul meu, cel puțin. Avem bărbați care întrețin aceste conversații și când Sharon, a.k.a. Gina, a.k.a. Nancy, spunea ok, când ne întâlnim, acești bărbați erau ceva de genul am crezut că glumești, am crezut că ne jucăm doar. Da, nu mersi, nu vreau să te omor. Și ăsta ar fi răspunsul logic al oricărui bărbat, nu? S-a ajuns până în punctul în care oamenii îi trimiteau e-mail-uri și mesaje în care să îi ofere ajutor. Trimiteau numere de telefoane pe care să le folosească Sharon să sune și să fie, hei, am nevoie de ajutor, știți? Am gânduri de astea, dar nici măcar nu erau gânduri suicidale, erau efectiv gânduri că ea voia să trăiască această fantezie, voia să fie ținută ca sclavă, torturată. N-ați înțeles voi ideea. Printre sutele de mesaje de la bărbați speriați că această femeie chiar vrea să fie ținută ca sclavă și ulterior avem un bărbat care voia să îi îndeplinească dorința. Da, avem un bărbat, candidatul perfect. Ei, numele lui este Robert Glass. Robert era un bărbat de 45 de ani care lucra ca inginer pentru guvern. Avea o soție și 3 urmași. Unul de 10 ani, unul de 7 ani și unul de 6 ani. Și faptul că acest bărbat avea 3 copii acasă mă neliniștește teribil. Inițial, înainte să vorbească cu Sharon, ok? Înainte să ajungem în punctul în care vrem să ajungem, el era un bărbat foarte introvertit și își petrecea foarte mult timp pe computer în subsol. Ce nu știa soția lui în perioada aia era pe ce website-uri dubioase stătea el de dimineață până seara. Într-o zi, când Robert a plecat la muncă, soția lui foarte curioasă s-a dus în subsol, a deschis computerul și a descoperit mii și mii de mesaje legate de fetișuri, nu prea legale, și numele lui în perioada aia era Toy Man. Soția lui e o femeie foarte inteligentă, bineînțeles că și-a luat copii și a plecat și a băgat și divorțul. În mai 1996. În august 1996, Robert este divorțat, singur, bineînțeles, trăiește într-o rulotă și vorbește cu Gina, Sharon, a noastră, da. El vorbea cu ea sub numele de Slow Hand și sincer nici măcar nu vreau să știu ce înseamnă acest username. El i-a spus că vrea să-i aducă visurile la realitate și timp de o lună ai mei au conversat zilnic. Peste 900 de e-mail-uri trimise. Așa ajungem pe data de 13 octombrie 1996, ziua cea mare. Sharon s-a trezit de dimineață și a băut cafeaua împreună cu soțul ei Victor, țin să vă reamintesc dacă are un soț acasă, și i-a spus că pleacă spre Georgia, un alt oraș, să își viziteze niște prietene mai vechi. Înainte să plece de acasă, i-a lăsat un bilet pe care scria în felul următor: dacă nu îmi găsești niciodată corpul, nu te îngrijora.
mi s-a îndeplinit visul. Acest bilețel nu avea să fie descoperit decât câteva zile bune mai târziu, dar țin să vă spun de acest bilet momentan. Ea a plecat de acasă, s-a urcat în tren să plece către Carolina de Nord. Este un drum practic de 12 ore cu trenul. Eu personal am stat 9 ore pe tren odată. A fost prima și ultima dată când am făcut lucrul ăsta. Să mergi atâtea ore pe tren ca să ajungi să fii omorâtă, you're doing too much, girl. Nu știu cum să zic, dar nu. Hell no. Este ora 9 seara. Sharon ajunge în stația de tren unde Robert o așteaptă și ajung să conducă vreo 130 de kilometri către rulota lui Robert. Este un drum de vreo 2 ore. Și ce, Doamne iartă-mă, ajungi să vorbești 2 ore în mașină. Bună, Robert, da. Abia aștept să fiu omorâtă. Ce vorbești 2 ore pe drum, omule? Sharon ajunge la rulotă, deschide ușa și înăuntru este o ghenă de gunoi. Avem haine murdare, mâncare mucegăită, 4 câini care aleargă în stânga și în dreapta și Sharon-a noastră nu este deloc deranjată de jegul care era acolo. Nu irosim timp, trecem direct la treabă. Leagă-mă de mâini, leagă-mă de picioare și hai să trecem la treabă. Dragoste nebună! Dragoste nebună, da. Nu vreau să intru în foarte multe detalii, în primul rând pentru că nu avem chiar atât de multe detalii, dar cred că vă puteți imagina. În primul rând, a început să o penetreze pe această femeie cu absolut tot ce găsea în acea rulotă. Cu absolut tot ce găsea în acea rulotă. Mă refer la ustensile de bucătărie, mă refer la peria de WC-ul, după care a început să o strângă de gât, să o bată, să aducă fier încins, să stingă țigările aprinse pe pielea acestei femei și să o și lase plină de leziuni pe tot corpul din cap până în picioare, mai ales pe săni. Și cât putea să stea femeia mea legată acolo? Cât? O oră, 2, 3? Vă dau eu răspunsul. 3 zile. 3 zile a ținut-o pe Sharon legată de mâini și de picioare, cât efectiv a torturat-o. Și problema care este în punctul ăsta, ok? Știm cu toții că ea a plecat la Robert ca să fie ucisă. Bine, mai întâi trecută prin toate durerile, ca după ulterior să fie ucisă, dar nu știm dacă ea la un moment dat s-a răzgândit. Nu știm chestia asta. Noi știm povestea doar din partea lui Robert. Nu știm dacă la un moment dat Sharon, cât era legată de mâini și de picioare, ar fi zis poate nu. Ne oprim, nu vreau să mor de fapt, mulțumesc că m-ai ajutat cu această fantezie, dar lasă-mă să plec acasă. Știm că a fost de acord să fie legată, să fie lovită și mai știu eu ce, și că na, dorința ei supremă era să... Dar nu știm dacă ea la un moment dat s-a răzgândit. Ce știm cu exactitate? Că a trecut deja o săptămână de când Sharon a plecat, iar soțul ei nu dă de această femeie. Și ăsta este și momentul în care descoperă bilețelul lăsat de soția lui. Automat, Victor sună la poliție. O dă dispărută pe Sharon și în momentul în care autoritățile ajung acasă la el să investigheze, dau de cele 900 de e-mail-uri. E-mail-uri în care avem așa: abia aștept să ne întâlnim, să mă torturezi și să mă mori. Inițial, oamenii erau ceva de genul, adică cum? Dar pentru că aveau bilețelul și, bineînțeles, Sharon n-a mai dat semne de viață de o săptămână, autoritățile erau obligate să investigheze toată situația. Suntem pe 22 octombrie, autoritățile ajung la rulota lui Robert, dar în loc să intre peste el, vor să îl monitorizeze, să vadă dacă Sharon este acolo sau nu. 3 zile au stat în afara rulotei, în mașini, ca să vadă ce se întâmplă. Nimic neobișnuit. Ok, momentan Robert se trezește dimineața, merge la muncă, se întoarce înapoi acasă, nimic anormal, dar Sharon nu este acolo. Și după 3 zile, oamenii încep să se întrebe dacă Sharon este legată înăuntru, dacă nu poate ieși de acolo. Așa că poliția reușește să obțină un mandat și cât Robert era plecat la muncă, autoritățile intră în rulotă. Sunt loviți în față de un puternic miros de jeg, putrefacție, mucegai, tot ce vreți voi. Avem haine murdare, vase nespălate, mâncare stricată, aruncată peste tot, excremente de câine și pe lângă asta substanțe ilegale și foarte multe jucării 18+. Știți ce nu avem în acea rulotă? O Sharon. Da, o Sharon nu avem, pentru că în spatele rulotei avem niște pământ proaspăt, de parcă cineva a îngropat ceva acolo. Ok, săpăm și săpăm și dăm de un genunchi și mai săpăm și mai săpăm și dăm de un picior și după ce mai săpăm încă puțin, realizăm că Sharon este în bucățele în această groapă din spatele rulotei. Oamenii se duc la locul de muncă al lui Robert și este automat arestat, iar autopsia lui Sharon a arătat
arătat că mâinile și picioarele au fost legate tot timpul ăsta, iar în jurul gâtului avem un cablu, iar pe tot corpul avem găuri și leziuni. Faza este că Robert nu și-a dat seama că el va fi prins vreodată. În primul rând nu și-a folosit numele real în e-mail-uri și plus pe lângă asta, Sharon voia să fie torturată. El practic nu are nicio vină. Le-a spus autorităților că după ce Sharon a ajuns în rulota lui, au început să întrețină relații foarte, foarte violente, dar consensuale, ok, erau consensuale. Ea l-a rugat să o bată, să o lase cu zeci de leziuni pe corp, să îi taie sânii, să o ardă pe corp, iar în a treia zi a cerut să fie strânsă de gât. A spus că nu a vrut să o lase fără suflare, a fost un accident și Sharon, a.k.a. Gina, a.k.a. Nancy și toate numele din lume, a vrut toate lucrurile astea. A fost pur și simplu un accident. V-am mai spus că un om, ca să rămână fără suflare, trebuie să fie strâns de gât mai bine de 3 minute? 3 minute, oameni buni. Omul ăsta în 3 minute nu și-a dat seama că ar trebui să se oprească. De asta v-am spus că toată această poveste este din partea lui Robert. Ok, avem toate aceste e-mail-uri care confirmă ce a vrut Sharon să facă de fapt și că asta era fantezia ei. Din nou, nimic greșit în a avea diferite plăceri în pat, să spunem așa, atâta timp cât totul este consensual. Dar în momentul în care una dintre persoane zice stop, nu mai vreau, și cealaltă persoană continuă, din dragoste sălbatică, se schimbă automat în agresiune, care din nou este ilegală. Din păcate, partea de poveste a lui Sharon nu o avem, pentru că ea era săraca 2 metri sub pământ direct din a 4-a zi după ce a ajuns la acea rulotă, iar Robert este căutat pentru ucidere de gradul 1. Vreți să știți că durează investigația? 3 ani de zile. Nu e amuzant, nu râdeți, nu este amuzant. Investigația durează 3 ani de zile. Computerul lui Robert a fost ridicat de autorități și pe lângă e-mail-uri ce găsesc, poze și videoclipuri indecente cu oameni sub 18 ani. Omul ăsta era un mare Vreți să vă reamintesc că Robert avea 3 copii? 3 copii. Cel mai mare avea 10 anișori. No, hell no. Ajungem în ianuarie 2000 și nu avem niciun proces pentru că Robert a fost de acord să ia un acord de pledoarie și într-un final a primit între 3 și 4 ani de închisoare pentru omor calificat și 21 de luni pentru posesia acelor materiale ilegale. 21 de luni, 3 și 4 ani, să zicem că înțelegem, deși nu prea înțeleg, ok? 3 și 4 ani pentru omor calificat în condițiile în care Sharon și-a dat consimțământul să fie omorâtă, am auzit și mai rău. Dar 21 de luni pentru că deții materiale de genul... Nu, asta mă supără pe mine. Toate astea adunate ar fi maxim 6 ani de închisoare. 3 deja serviți cât și-a așteptat pedeapsa. Deci, practic, în anul 2000, omul ăsta mai avea 3 ani de servit. 3 ani de închisoare. El trebuia să fie eliberat în februarie 2002. Dar cu 2 săptămâni înainte să fie eliberat, Robert a avut un atac de cord și a murit. Mă înspăimântă faptul că dacă Robert nu ar fi suferit de acel atac de cord, astăzi ar fi avut în jur de 74 de ani. Și la cât de delulu sunt unii oameni, sunt sigură 100% că ar fi avut și nevastă și mai mulți copii. Știți ceva? Mă tot duc în jos, vedeți? Ați observat, nu? Efectiv m-am săturat. Mie nu mi-e cred. What is wrong with people? Asta este întrebarea mea. De ce? Cum? Știu că am mai făcut un caz de genul, nici măcar nu mai știu, Armin Miues, cred că îl chema, am făcut caz despre el acum câțiva ani, în care omul meu voia să fie mâncat de viu și știu că amândoi i-au tăiat măciuca jos încercând să mănânce amândoi din ea după ce au fript-o într-o tigaie. Da, spre surprinderea tuturor, ăsta nu este primul caz de care am auzit vreodată în care cineva voia să ajungă să fie mâncat de viu, să fie omorât, omorât de viu, să fie omorât consensual, deși, din nou, nu poți să îți dai consimțământul să fii omorât. Da, sunt tare curioasă ce părere aveți voi. Sunteți sub impresia că omul ăsta merita mai mulți ani de închisoare. Sunteți sub impresia că omul ăsta nu merita niciun an de închisoare pentru acest omor calificat, ok? Faza cu cealaltă parte, cu acele dețineri de imagini complet ilegale, este partea a doua. Eu mă refer strict la ucidere în parte, la Sharon, ok? Sunteți sub impresia că Sharon și-a meritat, nici măcar nu pot spune întrebarea asta, pentru că nimeni nu merită să fie ucis în felul ăsta, dar ați înțeles voi la ce mă refer. Vreau să știu opiniile voastre. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Sharon Lopatka, iar până trauma viitoare, stay safe! Da, Doamne, să mă ridic de aici, să mor, m-am scufundat în scaun.